În întunericul sumbru al viitorului îndepărtat, chiar și moartea poate fi o milă. Există o pedeapsă și o formă de viață atât de oribile, încât mulți din Imperiul Omului o consideră o soartă mai rea decât moartea. Aceasta este soarta servitorilor, acele suflete nefericite care au fost deposedate de umanitatea lor și transformate în drone cibernetice, fără minte. Imaginează-ți un om viu, contopit cu o mașinărie rece, cu personalitatea ștearsă, existând doar pentru a se supune. Acesta este un servitor, un cyborg, sclav al Imperiului, târându-se printr-o jumătate de viață sumbră de muncă nesfârșită. Servitorii sunt peste tot în Imperiul Omului. Ei bântuie câmpurile de luptă răvășite de război, trudesc în măruntaiele navelor stelare și ale orașelor stup și servesc în laboratoare și altare. Sunt recunoscuți după aspectul lor grotesc, carne palidă împânzită de implanturi, membre înlocuite cu unelte mecanice, ochi adesea întunecați sau înlocuiți de optică strălucitoare. Un servitor care ar putea avea o gheară grea de ridicare în loc de un braț sau un port de date perforat direct în craniu. Expresia sa este de obicei goală, cu maxilarul lăsat sau fixată într-o privire permanentă și oribilă, dacă fața sa este mai degrabă a mașinii decât a omului. Nici o scânteie de sine nu mai rămâne în acei ochi întunecați, doar strălucirea rece a scopului programat. Acești țiborgi târâți îndeplinesc sarcinile umile și periculoase, pe care oamenii ar prefera să le evite sau nu îndrăznesc să le încredințeze mașinilor. Căci în Imperium, adevăratele mașini, adevăratele inteligențe artificiale sunt abominate și interzise. În schimb, Imperiumul folosește ceea ce a mai rămas dintr-un creier uman pentru a-și conduce roboții. Este o soluție sumbră, născută din coșmaruri străvechi, care asigură că nenumărate ființe îndură propriul lor coșmar. Origini, de ce are nevoie Imperiumul de servitori? Pentru a înțelege cum au apărut servitorii, trebuie să ne întoarcem în paginile istoriei, într-o perioadă cu mult înainte de Imperiu. În timpul legendarei epoci întunecate a tehnologiei, epoca de aur a umanității, știința omenirii a dat naștere la minuni și orori. Printre aceste orori s-au numărat oamenii de fier, roboții sensibili și inteligențele artificiale pe care omenirea le-a creat pentru a-i servi. Acea relație s-a încheiat cu o catastrofă. Oamenii de fier s-au răzvrătit împotriva creatorilor lor într-un război cataclismic. Această revoltă străveche a mașinilor aproape a șters omenirea. În urma acestora, odată ce împăratul omenirii a ajuns la putere, el și adepții săi au jurat că niciodată mașinile fără suflet nu vor mai primi frâu liber. Inteligența abominabilă, ea conștientă de sine, era strict interzisă. Preoții lui Marte, adepții Mechanicus, au adoptat această lege în credința lor, declarând că adevărata inteligență artificială este o blasfemie la adresa zeului lor, Omnisa, zeul mașină. Totuși, galaxia care se întinde pe întreg imperium nu ar putea funcționa fără muncă și calcul la scară largă. Există trilioane de sarcini prea periculoase, plictisitoare sau complexe, pentru ca oamenii neameliorați să le poată îndeplini singuri. Interzicerea mașinilor inteligente nu a făcut ca aceste nevoi să dispară. Așadar, Imperiumul a găsit o soluție ingenioasă: folosirea ființelor umane drept mașini. Mai bine să înrobească carne și oase decât să se bazeze pe suflete de siliciu interzise. Adepții Mechanicus stăpâneau de mult bioingineria și cibernetica, așa că au început să creeze servotori, drone parțial umane, parțial mașini. În esență, un servitor este un robot derivat din ființa umană, a cărui minte a fost curățată de orice gândire independentă, iar corpul său a fost îmbogățit cu componente mecanice pentru a îndeplini o funcție specifică. Acesta a fost răspunsul Imperiului la nevoile de muncă și de calcul pe care roboții le-ar fi putut îndeplini. Conform literei, un servitor nu este deloc o inteligență artificială. Are un creier organic, deși unul puternic condiționat, și prin urmare este un slujitor acceptabil al omului și al zeului mașină. Este o logică crudă. Decât să riște o mașină gânditoare care s-ar putea revolta, Imperiumul ar prefera să mutileze un om într-o mașină negânditoare, care nu se poate revolta. Cultul Mechanicus chiar îl prezintă ca pe un act pios.
Pentru ei, transformarea unui om într-un servitor nu este crimă sau sclavie. Este îmbunătățirea cărnii impure, cu metal sfânt și o modalitate pragmatică de a evita păcatul adevăratei inteligențe artificiale. Desigur, dintr-o perspectivă mai umană, este o oroare de neconceput, dar în imperiul omului, pragmatismul și evlavia au prioritate față de mila. Rezultatul este o întreagă clasă de ființe care există într-o zonă gri între viață și moarte, umanitate și mașinărie, voință și programare. Astfel, servitorii au devenit una dintre puținele forme tolerate de muncă robotică în Imperium. Un cetățean al Imperiumului ar putea vedea echipamente automate de fabrică sau platforme grele de construcții aici și colo, dar roboții complet independenți sunt practic inexistenți. În schimb, ei văd servitori, oameni lobotomizați, care îndeplinesc aceste roluri. Pe o lume de forjă, planetele industriale ale Adeptus Mechanicus, precum Marte, servitorii constituie o mare parte a populației. Imaginați-vă liniile de asamblare nesfârșite și turnătoriile înăbușite de smog de pe Marte. Pentru fiecare preot tehnologic în robe care supraveghează munca, există zeci, dacă nu sute, de servitori care manevrează fără minte benzile transportoare, sudează plăci de corp sau transportă minereu. Pe câmpurile de luptă și pe navele goale, servitorii cară muniție, încarcă tunuri și efectuează reparații rapide în condiții periculoase în care un om normal s-ar teme să calce. De-a lungul Imperiumului, servitorii sunt la fel de omniprezenți ca mașinile, deoarece ei sunt mașinăria în multe cazuri. Cum devine un om un servitor? Servitute impetuoasă. Pentru a crea un servitor, trebuie să începi cu un corp și un creier uman. Dar cine s-ar oferi voluntar pentru o astfel de soartă? Deloc surprinzător, aproape nimeni. Marea majoritate a servitorilor nu sunt participanți dispuși să participe. Sunt crescuți sau luați în acest scop. În linii mari, există două surse de servitori în Imperium, clonele crescute. În multe cazuri, servitorii sunt crescuți în laboratoare, clonați sau generați genetic cu unicul scop de a deveni muncitori fără minte. Adeptus Mechanicus întreține biocuve și facilități de clonare unde se folosește stocul genetic uman pentru a crește corpuri vii. Aceste ființe sunt adesea proiectate să fie dorsale și biologic potrivite pentru implantarea cibernetică. Ajung la maturitate și apoi sunt implantate cu dispozitive de control neuronal, cu o programare minimă și trimise la muncă. Acești cloni servitori, uneori numiți replicai, sunt considerați proprietate de la naștere. Nu au fost niciodată oameni în ochii Imperiului. Au fost creați ca componente organice pentru sclavii mașină. Ar putea fi mai puțin oribil să ne imaginăm un servitor care nu a fost niciodată pe deplin conștient de la bun început, dar este totuși o ființă vie, creată pentru exploatare, oameni condamnați, criminali și eretici. Alți servitori sunt făcuți din oameni care au trăit și au respirat cândva, adesea cei pe care justiția imperială i-a considerat nedemni de o viață normală. În legea imperială există o pedeapsă numită robie, nemiloasă, care în goticul înalt înseamnă robie perpetuă. Este o condamnare pe viață, pe cât de îngrozitor pare, transformarea într-un servitor. Este adesea aplicată infractorilor care au comis infracțiuni grave sau care au jignit în vreun fel mecanicul adepților. Erezia tehnologică, utilizarea greșită sau blasfemia împotriva mașinilor și tehnologiei este o infracțiune deosebit de comună, care te va duce la predarea mecanicului pentru conversia în servitor. Un judecător imperial, judecători arvitez sau arbitri, ar putea trânti gavlul și condamna un eretic sau un criminal odios la servitute pe termen nelimitat, fără posibilitatea de amânare. Acea persoană este apoi târâtă la atelierul unui preot tehnologic și va ieși la iveală ca ceva mult mai puțin decât uman. Cei luați în considerare pentru această soartă pot varia de la criminali și recidiviști la prizonieri politici și oricine Imperiumul a decis că nu vrea să-l execute pur și simplu. Biserica imperială ecleziarhică preferă în general să execute adevărații eretici direct, ca o milă pentru sufletul lor.
Însă adepții mecanici susțin adesea că anumiți infractori, în special cei care folosesc greșit tehnologia sau jignesc cultul mașinilor, sunt mai utili ca slujitori. Chiar și unii infractori de rând pot primi această pedeapsă, dacă forța de muncă servitorilor este la mare căutare. În fabricile întunecate ale Imperiului, un cinic ar putea observa că numărul de infracțiuni care aduc conversia servitorilor pare să crească proporțional cu nevoia de forță de muncă ieftină. Fură din cutia de donații a unui altar sfânt. S-ar putea să te trezești lobomizat și frecând podelele tot restul vieții. Fii muncitorul ghinionist din tură atunci când are loc un accident la o fabrică. Supraveghetorii ar putea decide că cineva trebuie pedepsit ca exemplu, iar tu ești țapul ispășitor convenabil care ajunge să fie predat chirurgilor cibernetici. Imperiumul nu este cunoscut pentru clemență sau dreptate, este cunoscut pentru utilizarea oricărei resurse, iar corpurile și creierele umane sunt doar o altă resursă de exploatat. Există de asemenea o a treia sursă, mai neobișnuită, de servitori care merită menționată. Aspiranți la Space Marine eșuați. Space Marinei, Adeptus Artis, recrutează din lumi sălbatice și stup, supunând tinerii candidați la teste brutale și implantări genetice. Mulți aspiranți mor sau rămân schilodiți în acest proces. Un inițiat eșuat care supraviețuiește, dar rămâne catatonic sau altfel inapt, ar putea fi reutilizat ca servitor de către capitol. Nu risipi, nu duce lipsă. Dacă un adolescent pe care l-ai târât pentru a-l transforma într-un Space Marine ajunge să devină o legumă, cel puțin poate încă să care o ladă de muniție sau să lustruiască armura capitolului ca un teșașer lobotomizat. De exemplu, capitolul Templierilor Negri este cunoscut pentru transformarea unor neofiți eșuați în servitori cenobiți, care poartă relicvele sacre ale capitolului în luptă și în rugăciuni. Alte capitole au practici similare și sumbre. Cei care nu pot deveni marini spațiali ar putea deveni în schimb servitori sau surfiști de capitol. Este o retrogradare incredibil de crudă de la visul de a fi un super soldat divin la realitatea de a fi un servitor lipsit de emoții. Totul pentru că corpul tău nu a recepționat corect sămânța genetică. Însă aceasta este economia cruzimii Imperiului. Odată ce se ia decizia ca un individ să fie transformat într-un servitor, fie că este crescut într-un rezervor, fie că este condamnat de o instanță, începe procesul de transformare. Nu este blând. Tehnopreoții Adeptus Mechanicus supraveghează procedura, deoarece implică atât expertiză biologică și mecanică, cât și ritualuri tehnologice arcane. Omul va fi operat prin lobotomizare. Părțile creierului care adăpostesc personalitatea, memoria și autonomia sunt îndepărtate sau neutralizate prin proceduri de ștergere a minții. Deținuții destinați conversiei în servitori sunt adesea mai întâi șterse mental folosind electroni sau tehnologie CIA, practic ștergându-le amintirile și funcțiile cognitive superioare. E ca și cum ai formata hard discul unui coitator, doar că hard discul este un creier viu. Ceea ce rămâne este un corp uman cu doar cele mai rudimentare funcții cerebrale intacte, suficiente pentru a respira, a circula sângele, poate a merge și a răspunde la instrucțiuni simple. După reprogramare, după sau adesea în timpul lobizării, implanturi cibernetice sunt instalate în tot corpul. Acestea variază în funcție de rolul pe care îl va îndeplini servitorul. Augmentările obișnuite includ unități de control din creier pentru a primi comenzi, tuburi de alimentare cu nutrienți și injectoare chimice pentru a susține corpul, înlocuirea membrelor cu unelte mecanice, cum ar fi brațe de macară, burghie, membre de injectoare, suporturi pentru arme, senzori vizuali care înlocuiesc ochii, implanturi auditive și adesea acumulatori sau baterii voluminoase grefate pe spate pentru a alimenta toate aceste îmbunătățiri. Intervențiile chirurgicale sunt invazive și grotești. Membrele ar putea fi amputate și înlocuite cu proteze acționate cu piston. Partea inferioară a corpului ar putea fi fuzionată într-un șasiu, pe șenile sau într-un cadru greu de susținere pentru servomotoare industriale. În unele cazuri, un servomotor este literalmente încorporat într-o piesă de mașinărie mai mare sau într-o unitate statică imobilă. Trunchiul sau creierul lor ar putea fi conectate la un sistem de control al unei fabrici sau la o navă spațială, ca o componentă vie a unui computer.
Durerea din timpul acestor proceduri este o certitudine. Dacă subiectul este suficient de conștient pentru a o simți, depinde de cât de avansată este ștergerea minții. Nu putem decât spera că, până când preoții tehnici încep să se ocupe de piesele mecanice, persoana nu va fi pe deplin acolo pentru a experimenta agonia. Dar există zvonuri întunecate că uneori da. Gradul de conștiință rămas într-un servitor poate varia. În mod ideal, din perspectiva mecanicului, servitorul perfect nu are voință sau identitate persistentă. Este un procesor organic gol, care își urmează programarea. Într-adevăr, mulți servitori sunt exact asta, au mintea goală. Nu pot gândi sau dori nimic dincolo de programarea lor îngustă a sarcinilor. Totuși, nu toate conversiile sunt perfecte. Uneori, fragmente ale personalității umane rămân. Există relatări despre servitori care pot vorbi în propoziții simple sau pot reacționa cu frică sau frustrare animalică la anumiți stimuli care indică o anumită urmă emoțională. Preoții tehnici recunosc că ștergerea minții nu este întotdeauna un proces uniform și exact. Cantitatea de funcții cerebrale eliminate poate diferi de la caz la caz. Un servitor creat pentru o sarcină relativ complexă ar putea rămâne cu puțin mai multă capacitate cognitivă, suficientă pentru a-și face treaba, în timp ce unul creat pentru muncă brutală poate fi curățat aproape complet. Și apoi există cazuri, în special conversii punitive pentru ereticii tehnologiei, în care mecanicul lasă în mod deliberat mintea persoanei mai intactă decât de obicei, ca un act de chin. Da, este la fel de oribil pe cât pare. Ei pot alege cât din tine rămâne în interiorul servitorului. Oficial, a lăsa un servitor complet conștient, dar incapabil să acționeze, este considerat incredibil de crud și nu o practică standard. Unii ar spune că se apropie de teritoriul interzis. Dar există zvonuri despre magi și lorzi răzbunători care impun această oroare unor dușmani deosebit de urați. Cu o calibrare delicată, un preot tehnologic poate separa părțile creierului care controlează acțiunea voluntară, lăsând în același timp conștiința neatinsă. Rezultatul este un prizonier în propriul corp, pe deplin conștient de toate, dar complet incapabil să reziste programării care îți obligă corpul să se supună ordinelor. Privești neajutorat în interiorul craniului tău, în timp ce îndeplinești orice sarcini minore sau violente decretate de stăpânii tăi. O astfel de stare a fost descrisă poetic ca fiind "nu am gură și trebuie să țip". Un coșmar viu în care sufletul este prins în capcană. Se spune că preoții tehnologici marțieni rezervă această soartă celor mai răi eretici tehnologici ca pedeapsă supremă. În loc de execuție, trăiești în robie perpetuă, conștient de fiecare secundă a degradării tale. Chiar și atunci când această extremă nu este cazul, procesul distruge întotdeauna persoana care erai. Pentru majoritatea servitorilor, odată lobotomizați și implantați, individul respectiv a dispărut. Ceea ce a mai rămas ar putea fi, tehnic vorbind, corpul lor, poate fragmente din creierul lor, dar nu și sinele lor. Într-o întorsătură sumbră și ironică, autoritățile imperiale prezintă uneori conversia servitorilor, ca oferind criminalilor o ultimă șansă de a-l servi pe împărat. După ce dai greș în viață, te poți răscumpăra fiind transformat într-un instrument fără minte pentru uzul imperiului. Cât de generoasă e existența unui servitor, truda fără minte și țipetele tăcute. Cum e să fii servitor? Încearcă să-ți imaginezi, dacă poți, cea mai proastă și mai lungă slujbă umilă din galaxie, fără zile libere, fără plată, fără speranță de evadare și fără minte care să viseze măcar la evadare. Adică existența unui servitor pe scurt. De obicei, acestea sunt programate pentru o funcție specifică, de unde și termenul de servitor, monotask, adesea folosit. Se trezesc, sau mai degrabă, se activează și îndeplinesc acea funcție, iar atunci când nu sunt necesare, se opresc sau intră în stand-by într-un compartiment de stocare, ca un aparat electrocasnic. Un servitor nu doarme în sensul uman. Poate fi oprit sau pus într-o stare de consum redus atunci când nu este utilizat. Multe au porturi de încărcare sau picături de nutrienți la care trebuie să se conecteze,
periodic, adesea sub supravegherea unui preot tehnic sau a unui supraveghetor. De exemplu, în măruntaiele unei nave de război, servomotoarele care încarcă macrotunuri ar putea fi introduse în compartimente atunci când tunurile sunt inactive, practic atârnate de cârlige ca niște unelte, alimentate cu energie și o pastă fadă de nutrienți prin tuburi. Când sună alarma stației de luptă, acestea prind viață brusc și acționează cu putere mecanismul de încărcare atribuit, îndeplinindu-și sarcina în mod repetat până când lupta se termină. Apoi, înapoi pe cârlige, pornesc. Conștientizare. Dacă mintea servitorului a fost ștersă corespunzător, conștientizarea sa este extrem de limitată. Percepe instrucțiuni de bază, poate prin ordine rostite, comenzi predate sau chiar prin legătură telepatică de la un preot tehnologic supraveghetor. Ar putea înregistra aspecte simple ale mediului său relevante pentru sarcina sa, cum ar fi un obiect din fața mea de sudat sau o țintă dobândită. Dar nu interpretează sau nu gândește cu adevărat la aceste lucruri. Nu are simțul sinelui, nu are conceptul de trecut sau viitor. În multe privințe, este mai puțin conștient decât un animal. Seamănă mai mult cu un automat care se întâmplă să aibă părți organice. Nu există frică, nu există curiozitate, nu există bucurie, nu există tristețe, nimic altceva decât un fel de prezent vag și o compulsie de a finaliza orice rutină este gravată în creierul său. Acestea fiind spuse, unii servertori manifestă comportamente ciudate atunci când sunt lăsați nesupravegheați. Multe modele sunt predispuse la un fel de eroare numită blocare mentală. Dacă un servertor nu primește îndrumare sau dacă întâlnește o situație în afara programării sale, poate deveni confuz și nu răspunde. În astfel de cazuri, martorii au auzit servitori începând să bolborosească fără sens sau să repete fraze la nesfârșit, ca și cum fragmentul de creier rămas înăuntru ar fi scurt-circuitat, încercând să afirme o fantomă a individualității sau pur și simplu ar funcționa defectuos. De obicei, o resetare rapidă sau o comandă din partea unui preot tehnologic îi va scoate din minți. Dar este straniu să te gândești că poate în adâncul acelui creier distrus, o licărire a vechiului sine încearcă să se trezească din nou și eșuează, lăsându-l pe servitor să tresară și să mormăie prostii. Preoții tehnici au mare grijă să prevină acest lucru. Adesea îi însoțesc pe servitori sau instalează sisteme de siguranță pentru a-i menține concentrați. În condiții de câmp de luptă, de exemplu, servitorii sunt de obicei ghidați telepatic sau fără fir de un pușcaș tehnic sau un inginer din apropiere, care le poate stimula eficient mințile simple cu comenzi și le poate menține concentrate. Pentru acei servitori care își păstrează conștiința internă, scenariul de coșmar este că existența este chin pur. Imaginează-ți că ești închis într-o închisoare făcută din propria ta carne. Brațele ți se mișcă, dar nu prin voința ta. Picioarele tale merg. Mâinile tale apucă unelte sau arme. Vocea ta ar putea chiar recita litinii sau confirmă ordine. Dar nu controlezi nimic din toate acestea. Pur și simplu privești un pasager în propriul tău craniu. Timpul se estompează. Nu poți dormi sau bloca lumea. S-ar putea să nici nu poți forma gânduri coerente după un timp. Doar un țipăt continuu de disperare în interior, care se repetă în tăcere în timp ce mărșăluiești prin zile nesfârșite. Unele tradiții sugerează că, la nivel sufletesc, această agonie este palpabilă. Psihicii, cei cu simțuri psihice, au privit servitori și s-au retras din cauza suferinței spirituale a acestor învelișuri. Există povești despre servitori ai Inchiziției care au simțit ecourile torturate în mintea unui servitor și aproape că i-au înnebunit de milă și groază. O reprezentare deosebit de tulburătoare provine din relatări recente despre o lume stup. În jocul Warhammer 40.000 cu Dark Tide se pot întâlni servotori Medicaid, în esență servotori de drone medicale care administrează stimulente de luptă sau funcții de vindecare soldaților răniți. Când stația lor rămâne fără provizii, acești servotori medicali încep să mormăie fragmentat. Vă rog. Pe un ton monoton și lipsit de emoție, unul dintre ei implora: "Te rog, sunt atât de singur. Ia-mă cu tine."
Pe măsură ce luptătorii se deplasau, un altul se auzea spunând: "Mintea mea se pierde. Întuneric, te rog, înainte de a se închide." Aceste replici înfiorătoare sugerează că mai era suficient din persoana respectivă încât să simtă disperare, să se teamă de întunericul singuratic atunci când nu lucra activ. Poate că sunt doar ciudățenii de programare, dar mai probabil este un exemplu plantat intenționat despre cât de crudă este această existență. Chiar dacă rămâne doar o scânteie de conștiință de sine, acea scânteie ar putea experimenta fiecare moment ca o tortură din cauza plictiselii și izolării. Incapabil să facă altceva decât să aștepte ca cineva să dea o nouă comandă sau, în cele din urmă, să piardă din vedere. Din fericire, majoritatea servitorilor, dacă se poate aplica măcar acest cuvânt, nu au vieți interioare atât de lucide. Sunt lipsiți de minte, așa cum este menit. Dar chiar și servitorii lipsiți de minte pot suferi în sens fizic. Corpul uman, indiferent de augmentări, poate simți durerea, iar operațiile de conversie a servitorilor nu sunt întotdeauna curate sau blânde. Ne putem imagina o articulație mecanică prost calibrată care freacă de os sau un implant invaziv care provoacă un disconfort constant. Simte un servitor acea durere? Mulți probabil au receptorii durerii amorțiți sau îndepărtați, dar dacă nu complet, s-ar putea într-adevăr să sufere, totuși să nu aibă voința sau vocea, nici măcar să gemă. Își vor continua sarcina indiferent de situație, mărșăluind pe un picior zdrobit sau cu scântei zburând, dintr-un ochi cibernetic crăpat, până când, literalmente, nu se mai pot mișca. Nu este neobișnuit să vezi un servotor vechi, ale cărui componente organice se descompun. Carne necrotică gri în jurul graficilor metalice, probabil a rămas în urmă de injecții regulate cu conservanți. Mecanicul efectuează lucrări de întreținere a servotoarelor pentru a le menține operaționale, înlocuind membrele uzate, completând nutrienții chimici, etc., dar numai până la un punct. Un servomotor este, în cele din urmă, un aparat de unică folosință. Când se defectează prea mult, este adesea mai ușor să îl casezi și să instalezi unul nou decât să-l repari. Într-adevăr, servomotoarele au o durată de viață, deși aceasta variază. Unele servomotoare de mare putere s-ar putea opri după câțiva ani de muncă intensă, componentele lor biologice defectându-se. Alții, mai ales dacă sunt bine întreținuți și în roluri mai puțin periculoase, pot persista timp de decenii. Există anecdote despre servotori care au rezistat secole, poate pentru că trupul lor este reînnoit periodic sau pentru că petrec mult timp în stare latentă între sarcini. Într-un caz extrem și poate apocrif, Adeptus Mechanicus se presupune că încă are un craniu servofuncțional, un tip de mini-servotor, în esență doar un craniu și un creier din epoca terorii, ceea ce implică o conservare de peste 10.000 de ani. Dar craniile servo sunt un caz special. Vom ajunge la ele în scurt timp. Pentru un servitor obișnuit, existența lungă este doar suferință lungă sau trudă îndelungată. Iar când vine sfârșitul, nu este o moarte blândă în pat. De obicei, este aruncat într-un cuptor cu plasmă pentru incinerare sau abandonat într-o zonă de război pentru a fi făcut praf. Imperiumul nu își onorează servitorii când mor. Îi înlocuiesc așa cum s-ar înlocui o roată dințată arsă. O mică consolare sumbră, un servitor, este în general inutil pentru puterile întunecate ale haosului, deoarece nu are emoții sau dorințe reale. Nu poate fi tentat de demoni sau de șoaptele warpului. Nu are ambiție, nu are frică dincolo poate de o scânteie primordială. Așadar, corupția haotică rareori prinde rădăcini. Posedarea demonică a unui servitor este extrem de rară. Este ca un demon care încearcă să posede o păpușă fără minte. Pur și simplu nu există suficient de mult de care să se agațe sau să se corupă. De fapt, lipsa de suflet a servitorilor este atât de pronunțată încât demonii îi consideră neplăcuți. Posedarea unuia nu îi oferă demonului nicio plăcere sau hrană, similar cu locuirea într-o cochilie goală. Acestea fiind spuse, cu mare efort, o entitate warp puternică ar putea poseda un servitor. Haosul găsește modalități de a profana orice la un moment dat, dar nu este o amenințare comună. Așadar, în mod ironic,
Lipsa de sine a servitorului îl face un instrument sigur împotriva haosului. Nu se va întoarce niciodată intenționat împotriva stăpânului său, nu va cădea niciodată ispitei și nu va fugi niciodată de frică de un demon. Va năvăli direct în fălcile iadului dacă este programat să facă asta. Desigur, nu va avea sens să fugă de o incursiune demonică iminentă, așa că s-ar putea să fie distrusă ușor, dar cel puțin nu se va alătura inamicului. Această rezistență la haos este unul dintre motivele pentru care servitorii sunt încrezători în roluri sensibile. De exemplu, păzirea artefactelor periculoase sau însoțirea inchizitorilor în obiective contaminate de WOP. Un asistent uman ar putea fi sedus de cunoștințe interzise sau terorizat de ceea ce vede, dar un servitor va rămâne indiferent și concentrat. E greu să corupi ceva ce nu are voință personală. În viziunea incredibil de sumbră a Imperiului asupra lumii, unii ar putea numi asta un avantaj. Mai bine o dronă fără suflet decât un om liber care ar putea moșteni. Este un sentiment care explică multe despre cum funcționează Imperiumul. Multele tipuri de servitori, o singură soartă, nenumărate forme. Toți servitorii împărtășesc esența tragică de a fi etichetați drept lucrători cyborgi. Dar nu sunt toți la fel. Imperiumul produce servitori de peste 10.000 de ani, personalizându-i pentru fiecare sarcină imaginabilă. Încercarea de a enumera fiecare tip de servitor din galaxie ar fi imposibilă. Există nenumărate modele și variante localizate. Cu toate acestea, putem explora cele mai comune și notabile categorii de servitori pentru a ne face o idee despre amploarea acestei practici. De la simpli curățători de canalizare la monștri de luptă masivi. Dacă există o treabă de făcut, există un servitor pentru ea. Servitori servili și industriali. Aceștia sunt caii de muncă ai economiei Imperiului. Muncitorii neobosiți care îndeplinesc sarcini grele sau repetitive în fabrici, mine, nave stelare și orașe. De obicei, nu sunt construiți pentru luptă, ci pentru rezistență, precizie sau durabilitate în medii periculoase. Technomate, un termen larg pentru servomotoare folosite pentru a opera și întreține utilaje. Un servomotor technomat poate fi găsit pe o linie de producție, brațele sale fiind înlocuite cu unelte multifuncționale, cum ar fi chei cheie, torțe de sudură sau manipulatoare. Poate strânge șuruburi toată ziua fără a obosi, sau poate face ajustări fine la motoare sub îndrumarea directă a unui preot tehnic. În esență, sunt operatori de mașini vii sau drone de întreținere. Adesea au brațe servo-suplimentare montate pe spate pentru a susține unelte sau piese, iar multe sunt montate pe șine sau au picioare întărite pentru a susține sarcini grele. Dacă intri într-o cameră a reactorului pe o navă vidă, s-ar putea să vezi un grup de servomotoare technomate târându-se peste o conductă de plasmă, înșurubând și lipind ca o grămadă de furnici mecanizate. Încărcătoare industriale, ridicătoare de sarcină. Aceste servotoare sunt modificate pentru a transporta greutăți mari și a efectua muncă brutală. Multe au partea superioară a corpului extrem de dezvoltată, cu brațe acționate de pistoane și mâini asemănătoare unor cleme. Pot transporta neobosit lăzi de marfă, pot stivui muniții sau pot excava minereu în mine. Unele sunt quadripedale sau au benzi de rulare asemănătoare tancurilor în loc de picioare, pentru a stabiliza ridicarea de obiecte grele. Servitorii golem sunt un subtip adesea folosit în spațioporturi, unități mari și greoaie cu mâini groase, folosite pentru a prinde containere de marfă. Pot înlocui echipe întregi de steaduri umani. Aceste biete brute nu au de obicei aproape nicio funcție cognitivă în afară de a muta obiecte din punctul A în punctul B, lasă unul inactiv fără ordine și s-ar putea să stea pur și simplu înghețat până când cineva vine și introduce o nouă instrucțiune sau îl mută ca pe o piesă de mobilier. Drone. În unele texte imperiale, dronă se referă la cei mai simpli servitori, cei aproape fără creier, folosiți doar pentru cele mai puține sarcini. Un servitor cu dronă ar putea fi ceva asemănător unui trunchi uman montat pe un șasiu cu roți, cu un braț care ține o pensulă sau un pistol de vopsit, vopsind la nesfârșit un perete sau frecând podelele.
Nu sunt nimic mai mult decât roboți vii, utili pentru munci plictisitoare și puțin altceva. Servitori de scribi și date. Nu toată munca este grea. O parte este muncă clericală plictisitoare. Pentru aceasta, administratumul folosește și servertori. Un server lexomatic sau mecanic lex, numit și lexomat, este în esență un calculator uman sau o mașină de scris. Acești servertori au implanturi cerebrale îmbunătățite pentru stocarea și calculul datelor. Ar putea avea mai multe pene sau interfețe de mecadendrițe în loc de mâini. Sarcina lor ar putea fi copierea documentelor, numărarea numerelor sau dictarea. De exemplu, un server caligraf este echipat cu mai multe brațe manipulatoare fine, fiecare ținând un stilou sau un stilou. Poate transcrie tot ce aude sau poate duplica perfect un text pe mai multe pagini simultan. În holurile birocrației imperiale s-ar putea să găsești camere întregi pline de acești scribi servitori, care copiază la nesfârșit înregistrări și scripturi fără pauză sau eroare, cu excepția cazului în care funcționează defectuos și încep să scrie linii de cod fără sens, printre text. Le lipsește creativitatea, dar nu se vor plânge niciodată de crampele scriitorului. Cei mai mari servitori și nuclee de coitator. Aceștia sunt servitori folosiți ca niște computere vii. Uneori, creierul unui servitor este conectat direct cu sistemele informatice ale coitătorilor pentru a procesa informații. Pe lumea stupnecroanda, de exemplu, se menționează servitorii principali ai coitătorilor, servitorii standard cu augmentare suplimentară a creierului, îmbinați cu motoare logice pentru a monitoriza sistemele. Aceștia pot regla utilajele de sub stup sau pot urmări fluxurile de supraveghere cu o eficiență neclintită. Practic, creierul unei persoane este doar un procesor biologic pentru o rețea care rulează prin calcule și sortare de date. Serverele medicale. Serverele medicale, acestea servesc drept medici sau chirurgi automatizați. Un server medical ar putea avea mai multe membre cu vârfuri de seringă, ferăstraie circulare și capse pentru chirurgie pe teren, chiar și plăcuțe de defibrilator încorporate în mâini. Sunt programați cu protocoale medicale și pot efectua tratamente de urgență sau autopsii. În cele mai bune cazuri, un medic poate salva vieți pe câmpul de luptă, deși într-un mod mecanic destul de rece. Ar putea trage soldații răniți în siguranță, să injecteze coagulante și tulpini, să taie membrele iremediabil deteriorate și să cauterizeze rănile, toate acestea fără a rosti un cuvânt de consolare, cu excepția cazului în care sunt programați să spună „rămâneți calmi” pe o voce monotonă. Unii gardieni răniți și-au exprimat un disconfort straniu când s-au trezit cu un servitor cu fața inexpresivă îngrijindu-i. E ca și cum ar fi operați de un cadavru care se mișcă. Dar când medicii umani sunt puțini, aceste mașini îndeplinesc rolul. Surorile de luptă, adeptus sororitas, au chiar și servitori eclesiastici specializați, modificați pentru a înființa spitale de campanie și a repara vehicule sau clădiri care le ajută în campaniile sfinte. Servitori de mediu și utilități. Dacă există o slujbă, există un servitor pentru ea. Câteva exemple. Servitorii Munitorum în departamentul Munum. Ramura de aprovizionare a gărzii imperiale se mișcă printre depozitele de muniție, mutând muniție și arme. Macroservitorii sunt servitori gigantici, folosiți în săpături arheologice sau șantiere de construcții, echipați cu burghie masive și drujbe pentru a săpa prin roci sau resturi de stup. Imaginați-vă un servtor de mărimea unui ogrin sau mai mare, cu 4 brațe construite ca niște macarale industriale. Servtorii alergători au fost folosiți în regimentele gărzii imperiale pentru a transporta baterii electrice uzate de pe câmpul de luptă înapoi la stațiile de reîncărcare. Aceștia adunau containere cu baterii de tuneles uzate, le conectau la porturile de încărcare, uneori literalmente în propriul corp al servtorului, apoi returnau celule noi trupelor. Există chiar și spiriduși servitori. Niște servitori mici și pitici, făcuți din rădăcini umane pitice, capabili să se târască prin spații înguste cu unelte sau să care încărcături surprinzător de grele pentru dimensiunea lor. Oricare ar fi nichiul care există, mecanicul poate adapta un corp uman pentru a se potrivi cu el, indiferent cât de lipsit de demnitate ar fi.
Este într-un fel sumbru și amuzant. Am putea inventa un robot care să aspire podelele. Imperiumul ar putea, în schimb, să ia un servitor de calitate inferioară, să-i pună un ventilator de aspirație în piept și perii pe brațe și să aibă un Roomba, derivat din om, care se deplasează de-a lungul holurilor palatului. De ce să construiești o foreză minieră autonomă și sofisticată când poți lega brațe de un condamnat pe jumătate fără creier și să-l lași să facă treaba? Servitori de luptă și militari. În timp ce mulți servotori sunt concepuți pentru muncă sau sprijin, alții sunt construiți pentru război. Aceștia sunt servotorii de luptă folosiți ca soldați de unică folosință, platforme pentru arme grele sau gărzi de corp. Nu sunt la fel de pricepuți sau flexibili ca un soldat viu, dar execută ordinele fără ezitare și pot fi echipați cu arme devastatoare. Adeptus Mechanicus, în special, folosește mulți servitori de luptă în forțele sale, iar Garda Imperială și Space Marines îi folosesc în roluri de sprijin. Servitorii de arme, probabil cele mai comune pe câmpurile de luptă. Acești servitori poartă arme grele, care ar fi greoaie, pentru un om normal. Imaginează-ți o figură cibernetică masivă, înaintând târâși cu un bolter greu altoit pe braț sau o armă multimetal integrată în șasiu. Acestea servesc drept platforme ambulante pentru arme. Un preot tehnologic al motoarelor din Garda Imperială, atașat gărzii, are adesea câțiva servitori de arme, sub comanda sa, pentru a oferi foc de acoperire în timp ce repară tancuri sau lucrează cu utilaje. Acești servotori au de obicei implanturi de țintire îmbunătățite și picioare întărite pentru a face față reculului armelor lor. De asemenea, sunt capabili să păzească secole neobosite. O pereche de servotori de arme pot păzi o poartă și nu se pot plictisi niciodată și nu au nevoie de somn, scanând ținte cu precizie mecanică. Deși vai de protocoalele lor de recunoaștere, există povești despre servotori de arme care uneori nu mai recunosc dușmanii după ce au suferit daune, cu rezultate tragice ale focului prietenos. Servitori de asalt în luptă. Aceștia sunt omologii de luptă corp la corp ai servitorilor cu arme de foc. Pot avea brațe cu lame, pumni puternici sau lame cu lanț în loc de membre și sunt puternic blindați pentru a rezista loviturilor de răspuns. Programarea lor este mai simplă. Identifică inamicul, atacă, taie până când inamicul se oprește din mișcare. În spații închise, precum un coridor de nave stelare, servitorii de luptă pot fi dezlănțuiți pentru a depăși granițele sau a respinge intrușii. Nu simt frică, așa că vor complota un foc intens pentru a ajunge la inamic. Unii au amortizoare sau scuturi grele încorporate pentru a rezista la focurile de armă. Servitorii de luptă sunt adesea văzuți alături de Space Marine, Tech Marine sau inchizitori ca niște brute puternice. Sunt diferiți de soldații cyborg complet antrenați, cum ar fi ei. Un servitor de luptă nu are nicio inițiativă sau tactică personală. Urmează doar o rutină prestabilită în mod agresiv. De fapt, trebuie să fii atent. Un servitor de luptă nu se va retrage și nu se va adăposti decât dacă îi se comandă explicit. Este literalmente prea stupid să faci asta. Aceasta poate fi o povară sau un avantaj, în funcție de modul în care este utilizată. Aroflagelanți. Deși tehnic nu sunt numiți servitori prin clasificare, arlagelanții merită menționați. Aceștia sunt eretici sau criminali predați eclesiahiei sau ordo hereticus, vânători de vrăjitoare care trec printr-o formă de penitenți cibernetici. Sunt drogați și modificați cu arme letale de luptă corp la corp, precum corzi electrice, gheare, etc. Dar esențial, mințile lor nu sunt șterse. În schimb, sunt pacificați de un cocktail de sedative și hrăniți cu viziuni hipnotice de căință. Când vine momentul să fie folosiți, un dresor le declanșează. Sedativele sunt anulate de droguri de luptă și stimulatori ai durerii, transformând arcoleantul într-un berserker frenetic și incontrolabil, care va ataca și va sfâșia orice îi stă la îndemână. Simt fiecare urmă de durere și furie în timp ce fac asta. Face parte din pedeapsa lor să sufere chiar și atunci când ucid dușmanii credinței.
Aroflugelinii sunt arme unice. Mulți mor în atacurile lor sau sunt executați după luptă dacă nu pot fi imobilizați. Se deosebesc de servitori prin faptul că conștiința lor originală este păstrată în mod deliberat pentru a suferi mai degrabă decât ștearsă. În esență, este o pedeapsă și mai îngrozitoare. Conștientizare deplină în timpul unei nebunii violente induse chimic. Dacă servitorii au o soartă mai rea decât moartea, aroflagilarea este probabil o soartă mai rea decât servitorii. Cu toate acestea, ambele ilustrează modul în care Imperiumul transformă corpurile umane în arme. În timp ce servitorii sunt reci și metodici, arlagelanții sunt fierbinți și isterici, dar ambii au avut umanitatea practic deposedată pentru a fi folosiți în război. Servitori de luptă grei, catafronii și ptorieni. Legiunile cari ale Adeptus Mechanicus, soldații lor cibernetici, sunt adesea sprijiniți de servitori de luptă catapronii. Aceștia sunt ciborgi extrem de amplificați, atât de modificați încât mulți nici măcar nu au picioare, ci mai degrabă benzi de tractor sau corpuri de semitank pentru a le susține masa. Un distrugător de catapron are un creier uman, sau ce a mai rămas din unul, undeva în acea cocă metalică, dar este complet separat de orice emoție sau gând independent. Este în esență un tank viu care poate urma ordine și trage cu arme. Există două tipare principale, distrugătoare de catapron echipate cu arme grele, cum ar fi tunuri gravitaționale sau culeverine cu plasmă, pentru a anihila infanteria și vehiculele ușoare, și distrugătoare de catapron echipate cu exerciții de asediu, arme de topire, puști cu arc, pentru a sparge fortificațiile și a distruge blindajul de la mică distanță. Aceste unități sunt mai mari și mai multă putere de foc decât servitorii tipici. Aceștia exemplifică filosofia Mechanicus despre de ce să folosești un om când poți folosi un cyborg cu mintea ștersă, cu puterea de foc a unui vehicul blindat. În luptă, cataproanele se rostogolesc înainte sub îndrumarea unui preot tehnologic Dominus, declanșând un foc devastator sau perforând obstacole. Sunt lenți și deloc agili. Nu veți vedea niciunul adăpostindu-se sau executând manevre inteligente de flancare. Pur și simplu înaintează, cu armele trăgând până când fie nu mai rămâne nimic în picioare, fie sunt distruși. Mulți inamici râd inițial de aspectul pe jumătate scenic al acestor plăci cibernetice, până când o salvă de explozii puternice de plasmă reduce linia frontului în cenușă. Apoi, nu mai este atât de amuzant. Un alt tip temut este servitorul ptorian, adesea alcătuit din țesut greu și rezistent, precum ogrinii. Ogrinii, brute abumane de 2 ori mai mari decât un om, sunt puternici în mod natural, dar nu foarte inteligenți, candidați ideali pentru a deveni servitori. Un servitor ptorian este un ogrin a cărui minte deja limitată a fost ștersă și al cărui corp a fost echipat cu o armură groasă și arme grele, cum ar fi o rețea integrată de arme multiple. Adeptus Mechanicus îi folosește pe aceștia ca gardieni pentru forjele și margourile lor. Sunt berserkeri cyborg impunători, puternic blindați, care pot absorbi o putere de foc enormă. Dacă vă imaginați un ogre semirobotic gigantic care se îndreaptă greoi spre intruși, ignorând focurile de armă laser, ca și cum ar fi picături de ploaie și ripostând cu un tun montat pe braț. Acesta este un ptorian. Sunt foarte periculoși și probabil cea mai mortală formă de servomotor de pe câmpul de luptă, cu excepția vehiculelor propriu-zise sau a dreadnought-urilor. Servomotori de luptă specializați. Imperiumul are multe alte variante de nișă. De exemplu, Marina Imperială folosește un model mai ușor de servomotor de luptă pe navele din vid pentru acțiuni de abordare, uneori numiți servomotori de luptă cu model Chiron. Aceștia sunt umanoizi, adesea înarmați cu puști sau flăcări și folosiți ca trupe de pază sau de șoc în timpul abordărilor piraților. Au însă reputația de a avea, uneori, erori. Spiritele lor mașină devin nesigure după ce se reciclează prin multe corpuri. Așadar, unii capitani sunt precauți în a-i folosi decât în caz de nevoie acută. Inchiziția și alte organisme secrete au propriile lor jucării. Există povești despre asasini tehnologici, practic niște servtori modificați pentru a se ascunde și a ucide, deși detaliile sunt puține.
S-ar putea presupune că ar fi niște cyborg înarmați cu lame, camuflați chimic, dezlănțuiți pentru a elimina ținte specifice, dar câtă independență ar avea nevoie și, prin urmare, cum de nu ar fi servtori, este discutabil. La celălalt capăt al spectrului, unii servtori nu sunt meniți să lupte de aproape, ci să servească drept suport armamentar, de exemplu, cei care poartă muniție și reîncarcă arme mari. În unele regimente de asediu, s-ar putea să existe servitori despărgători care transportă încărcături de foraj către zidul fortăreței sau variante protejate care merg în fața trupelor ca adăpost mobil. Servitorul despărgători cu model de strung este un exemplu. Inițial, un servitor de minerit cu burghie, cu vârf de diamant, reutilizat pentru a sparge ușile buncărelor inamice și infanteria grea inamică dacă este îndreptată spre ele. Există și servitorul de luptă de clasă Pugnis, în esență, o unitate de gardă de corp pentru personalul mecanicus, cu 2 pumni masivi energizați și un generator intern de scuturi. Mai degrabă ca un berbec biped care zângănește, ce se interpune între un preot tehnologic și gloanțele care vin. Fiecare dintre aceste modele răspunde unei nevoi specifice. Fie că este vorba de săparea unui tunel printr-un zid sau de absorbția focului, mecanicus are probabil un șablon de servtor pentru asta. O distincție cheie de reținut este între servtori și soldați cyborg. Imperiumul, în special mecanicus, folosește și războinici cyborg care nu sunt servtori, deoarece își păstrează mintea, sau cel puțin o parte din ea. Catarii, de exemplu, sunt principalii soldați ai mecanicus, trupe puternic amplificate care își păstrează voința personală și raționamentul tactic. Acarius poate avea membre mecanice sau arme implantate, dar alege să lupte, deși este îndoctrinat să se supună ordinelor fără nicio întrebare. Tehnic vorbind, este încă o ființă conștientă. Servitorii, prin contrast, nu au voință, nu se pot adapta sau gândi pe loc. Sunt literalmente proști în sens intelectual, chiar dacă sunt puternici din punct de vedere fizic. Thrali Techt, cunoscuți și sub numele de Adecii Secularis, în epoca ereziei lui Horus, estompează această linie. Aceștia erau țiborgi de luptă, folosiți de forțele mecanicum în timpurile străvechi, ale căror minți erau în mare parte intacte, dar obligate să se supună prin implanturi de control. S-ar putea spune că un Thraltech este aproape un servtor, dar nu complet lobomizat. Practic, carne de tun, care poate simți încă frică în interior, dar este forțat să meargă înainte oricum. Dar, din moment ce întrebarea este despre servitori, este suficient să spunem că servitorii oficiali folosiți în luptă sunt practic arme care țintesc și apasă singuri trăgaciul atunci când li se spune. Nimic altceva decât servitori utilitari și ciudățenii. Dincolo de muncă și război, servitorii îndeplinesc nenumărate roluri specializate în viața imperială, unele dintre ele fiind destul de bizare. Mecanicusul adepților și alte organizații au împins conceptul la extreme. Craniile servo, un loc emblematic în Imperium, sunt literalmente cranii umane, adesea ale unor servitori sau adepți loiali, transformate în servitori minusculi. De obicei, au o unitate antigravitațională sau un mic suspensor care le permite să plutească și o suită de senzori sau instrumente. Multe sunt folosite ca drone cu cameră, topografi sau coitatori portabili. Ar putea purta un reportofon cu pick-up pentru a filma bătăliile sau ar putea avea un difuzor Vox încorporat pentru a face anunțuri. Unele servesc ca asistenți ai oficialilor. De exemplu, un inchizitor ar putea avea un craniu servo care conține arhive de date sau poate proiecta un holit. Deoarece sunt doar un craniu, capacitatea lor cognitivă este limitată și posibil susținută de o unitate logică automată. De obicei, au doar rămășițe ale creierului original, dacă există. Poate doar suficiente pentru a răspunde la comenzi simple sau pentru a urmări o persoană ca un animal de companie dresat. Unele cranii servo pot vorbi cu vocea persoanei care au fost odată, recitând rugăciuni sau dând avertismente pe un ton monoton fantomatic. Este atât macabru cât și ceva obișnuit în Imperium. Utilizarea utilitară supremă a rămășițelor umane. Dacă îți servești bine stăpânul, poate că îți va lăsa craniul să zboare și el, slujindu-l și la moarte.
Interesant este că există cranii servo, cunoscute sub numele de venerabile cranii servo, care sunt păstrate timp de mii de ani. Legendele spun că mecanicul are craniul conservat al anticului om de știință al terestrului Nikola Tesla, ca un craniu servo care încă zumzăie de electricitate după milenii. Fie că este adevărat sau doar o teorie tehnologică, acest lucru subliniază modul în care craniile servo pot trăi mult mai mult decât orice om. În cazuri rare, un craniu servo își păstrează conștiința deplină sau îi se atribuie o personalitate simulată de o mașină, astfel încât să poată conversa, dar, în general, acestea sunt simple. Heruvimii, slujitorii heruvimilor, sunt probabil una dintre cele mai ciudate priveliști. Mici slujitori înaripați, asemănători unor bebeluși, care zboară purtând suluri sau senzori de tămâie. Acești heruvimi sunt bebeluși mari, sau cel puțin făcuți să arate ca niște bebeluși, cu aripi mici implantate și un control simplu al coitării. Adesea, servesc eclesiahiei ca mici mesageri simbolici sau decorațiuni, având și o funcție de a aduce o cheie unui preot sau de a cânta imnuri cu ajutorul unor grile de vox. Chicotesc sau plâng la comandă, poate ca parte a ceremoniei. Dar în spatele acelor ochi sticloși, ca de păpușă, nu se ascunde niciun copil adevărat, ci doar un pseudo-înger programat. Este menit să reprezinte puritatea într-un mod grotesc. Dar mulți oameni, pe bună dreptate, consideră heruvimii servitori extrem de înfiorători. Ei întruchipează expresia prea mult timp liber. Un artizan al Mechanicus a decis în mod clar că dronele servo-standard nu erau suficient de decorative pentru catedrală și, prin urmare, heruvimii servitori flutură pe tavane înalte, stropind cu apă sfințită sau recitând versete. Sunt mai degrabă o curiozitate decât o parte majoră a infrastructurii imperiale. Dar arată cât de departe poate merge conceptul de servitori. Servitorii cenobiți, menționați anterior. Aceștia sunt servitorii folosiți de pușcașii spațiali templieri negri pentru a transporta relicve sfinte și cărți în luptă. Adesea au unități de difuzoare pentru a intona litinii de credință, acționând efectiv ca niște difuzoare mobile care preamăresc gloria împăratului zeu în timp ce luptele dă frâu liber. Faptul că aceștia au fost cândva recruți ratați adaugă un plus de tragedie rolului lor. În loc să lupte ca niște pușcași spațiali, se mișcă alături de capelan, purtând greutatea reocoariilor și a steagurilor relicve, scandând rugăciuni monotone printr-un grilaj vox, prins la gură. Servitori traducători, imperiumul întâlnește ocazional limbi xenos sau dialecte antice care necesită descifrare. Un xenolingist sau un servtor este un instrument bizar în acel arsenal. Un servtor programat cu date lingvistice extinse, capabil să traducă texte sau vorbire extraterestră în timp real. În esență, este un creier transformat într-un coitator de traducere viu, probabil conectat la unități OPEX și VOX, astfel încât să poată auzi și vorbi în consecință. Nu are nicio idee despre ce spune în vreun sens filosofic, dar poate fi folosit ca să spună: citește un volum extraterestru nou descoperit și să produci o traducere în gotic jos, sau să servească drept intermediar în negocieri, deși xenoșii care văd o abominație pe jumătate umană ciripind pe limba lor s-ar putea să nu se simtă liniștiți. Servitori de cor. În unele biserici imperiale și coruri astropatice există lucruri numite slujitori ai corului, corpuri umane mutilate cu unicul scop de a produce muzică sau armonie psihică. Un slujitor ai corului ar putea fi fără membre, menținut în viață cu ajutorul unor dispozitive de susținere a vieții, prin intermediul unor țevi și a unor grile de vox implantate în gât. Ar putea fi legate între ele cu cabluri, astfel încât să poată cânta în sincronizare perfectă. Eclesiarhia le-ar putea folosi pentru a oferi un fundal constant în catedrale. Cu adevărat, o orgă făcută din oameni. Astropații, telepații imperiali, folosesc uneori coruri de servitori pentru a amplifica semnalele. Rânduri de psihoși sau amplificatoare curățate de minte, care armonizează gândurile la unison. Aceste exemple arată că până și arta și comunicarea pot fi mecanizate prin intermediul servotorilor. Servotori animale.
S-ar putea presupune că tehnologia servotorilor se aplică doar oamenilor, dar mecanicul a încercat-o și pe animale. Există creaturi cibernetice precum servotorii, păsări de vânătoare îmbunătățite cu optică și lame. Vulturi cibernetici acordați psihic, folosiți de inchizitori pentru a cerceta sau ataca, ghidați de la distanță, și câinii de vânătoare atacă servotorii cu arme sau senzori implantați. Transformarea unui animal superior într-un servitor este oarecum mai ușoară din punct de vedere etic pentru Mechanicus, deoarece animalele nu sunt inteligente. Deși cultul Mechanicus dezaprobă oficial pierderea timpului îmbunătățind cibernetic bestiile, când subiecții umani sunt atât de numeroși. O utilizare infamă a servitorilor animali, Casa Stelac din Necroandanda a crescut pești mutanți fără ochi, specii paciene, și le-a folosit creierele ca haine de udare pentru servitorii spectrali. Se menționează chiar și un preot tehnologic necinstit care folosește corpuri de orci pentru a crea servitori. O erezie cu adevărat abominabilă, deoarece Zeno nu trebuie sfințiți cu tehnologie umană. Toate aceste cazuri marginale servesc la întărirea unui punct central. Orice creatură cu sistem nervos poate fi, teoretic, transformată într-un servitor. Mantra Mechanicus ar putea la fel de bine să fie dacă îi se pot implanta. De ce nu? Acestea fiind spuse, crearea de xenoservatori sau utilizarea biologiei extraterestre este o erezie tehnologică în ochii majorității. Ideea este că servitorii ar trebui să fie doar oameni sau cel puțin animale de origine terană, deoarece forma umană este sacră și numai ea poate fi folosită în uniune cu mașina, ceea ce este probabil și un element de speciesism. Nu vor să ofere roluri utile unor xenoși murdari. Dar în practică, unii margo radicali din laboratoare secrete au experimentat cu asta din pură curiozitate sau disperare. În timpul explorărilor s-a observat că un anume Margos și-a echipat servitorii umani cu tehnologie Tau și chiar cu particule de antigravitație Tau, practic amestecând xenotehnologie în servitori pentru a-i îmbunătăți, ocolind tot felul de doctrine ortodoxe. S-a terminat prost pentru el odată ce a fost descoperit. Ordo Hereticus și subfacțiunea sa, Ordo Machinum, sunt foarte interesați să-i pedepsească pe cei care deviază prea mult în experimentele cu servitori. Linia pe care o trasează, însă, poate fi neclară. De multe ori, este nevoie de un raport indignat din partea unui alt tehnopreot sau a unui guvernator planetar speriat pentru ca o investigație să aibă loc. Atâta timp cât servitorii produși sunt utili și nu scandalizează pe nimeni important, unii magi își împing limitele creativității în spatele ușilor închise. Hereci și servitorii haosului, mecanicul întunecat. Acei tehnopreoți care au fost de partea haosului angajează și ei servitori. Dacă crezi că nu este posibil să faci servitori mai oribili, mecanicul întunecat spune: ține-mă cu Amisec. Se delectează cu variații crude și distorsionate. Un exemplu în acest sens este servitorul de răscumpărare Sammesh, creat pe lumea întunecată a forjei Samcă. Aceștia sunt servitori de pedeapsă pentru trădători și slabi dintre ai lor. Corpul unui servitor al răscumpărării este puternic modificat într-o formă de păianjen, cu membre multiple și articulații aproape complet rotative, capabil să se miște și să se răsucească nefiresc. Au o armă implantată numită tun de sursism tehnologic, care se trage din piept și este folosită pentru a neutraliza alte mașini și a recupera deșeuri. De asemenea, li se oferă un anumit grad de autonomie și autoreparare, având instinctul de a recupera tehnologia. Acest lucru îi face să rătăcească imprevizibil, uneori chiar ascunzându-se pe nave spațiale și răspândindu-se în alte lumi. La fel ca dăunătorii, programarea lor îi împinge să ucidă pe oricine le stă în cale pentru a obține mai multe deșeuri. În esență, mecanicul întunecat a creat un servitor care este parțial pedeapsă pentru victimă, parțial câine de pază și parțial parazit, infestant, dezlănțuit pentru a insemina teroare. Se zvonește că unele configurații ale servorilor de răscumpărare au variante precum modurile de gardian, schimbând uneltele de salvare cu arme complete pentru a acționa ca niște secole feroce.
Modurile de recuperare sunt echipate cu pânze de prindere pentru a captura ținte de vii și chiar moduri de sculptură echipate cu voci care emit balene îngrozitoare și inspiră frică în timp ce pândesc prin stupii. Lăsați-l pe Haos să spună ce ar fi dacă servitorii noștri ar fi și ei quasi demoni ucigași. Forțele Haosului folosesc și servitori mutanți și creații cibernetice nebunești. Mecanismele întunecate care ucid servitori sunt remarcabile. Acestea ar putea include specii umane mutante cu arme implantate, adesea folosite în experimente bizare sau dezlănțuite ca trupe de șoc, cu și mai puțină grijă pentru supraviețuirea lor decât imperialii. Greu de imaginat, dar Haosul își dorește doar un carnagiu maxim. În luptă, trupele loialiste întâlnesc uneori aceste parodii distorsionate, în care un servitor ar putea avea un tentacul contorsionat, alături de piese mecanice, sau mașinăria este alimentată de energii contaminate cu warp. Astfel de întâlniri sunt, din fericire, rare. Servitorii sunt, în general, elemente minore în marile războaie ale mileniului 41, dar când apar, se adaugă la tapiseria de coșmar a războiului. Din aceste exemple reiese un adevăr. Conceptul de servitor este adaptabil la nesfârșit în cadrul sumbrei cutii de instrumente a Imperiului. Dacă există o muncă de făcut sau un dușman de înfruntat și dacă cineva poate suporta costul moral, de ce să nu folosească un servitor pentru a o face? Aceasta este mentalitatea care a prins rădăcini de-a lungul a mii de ani. A dus la o varietate uluitoare de semi-oameni care servesc drept orice, de la motoștivuitoare și mașini de scris vii la platforme de arme și asasini cyborgi. De-a lungul acestei discuții, mecanicul adepților a ieșit în evidență. La urma urmei, ei sunt cei care cunosc secretele creării servorilor. Cetățeanul imperial obișnuit sau chiar un guvernator planetar nu poate crea un servor de unul singur. Le lipsesc cunoștințele tehnice și sancțiunile religioase. Așa că se bazează pe preoții tehnici de pe Marte și din alte lumi forjă pentru a le furniza aceste resurse cibernetice. Pe lumile forjă, producția de servori este o industrie în sine. Adânc în biolaboratoarele și cultierii cibernetice de pe Marte, benzile transportoare transportă corpuri umane sau părți ale corpului, ca niște brațe robotice care zornaie. În mod ironic, probabil mașini automate, probabil monitorizate de preoți, pentru a evita orice scandal legat de inteligența artificială, efectuează experimente de laborator și instalează augmentatoare. Preoții tehnici intonează imnuri aduse omnisiei, pe măsură ce fiecare nou servitor este binecuvântat și trezit, într-un sens foarte limitat, la noul său scop. Numerele de serie sunt ștanțate în carne sau gravate pe placă metalică. Fiecare servitor este catalogat, iar funcția sa desemnată este înregistrată în suluri de date. Nu sunt nume date, ci doar denumiri alfanumerice. Pentru Mechanicus, un servitor nu este o persoană, este un instrument. Tratarea unui servitor ca pe un individ este considerată eretică chiar și de unele standarde Mechanicus, deoarece implică faptul că servitorul are un spirit sau o identitate dincolo de scopul său de mașină. Ar fi ca și cum ți-ai numi prăjitorul de pâine și l-ai considera egalul tău. Un mare interzis în doctrina lor, deși, în mod amuzant, tratează prăjitoarele de pâine cu mai mult respect. Dar asta pentru că prăjitorul de pâine nu este făcut dintr-un ochi prescris sau un suflet uman. Este o mașină pură, cu un spirit de mașină minor, care trebuie venerată, dar căruia nu îi se permite niciodată să devină inteligentă. Mecanicianul distribuie servitori către alte organizații imperiale. Administratumul comandă sute pentru birourile sale. Inchiziția solicită unele specializate pentru laboratoare și interogatorii. Garda imperială Astra Militarium are nevoie de ele pentru logistică și sprijin pe câmpul de luptă. Capitolele pușcașilor marini spațiali fie își construiesc propriile cu ajutorul pușcașilor lor tehnologici, fie solicită unele pentru navele lor stelare și armurării, și așa mai departe. Este un vast comerț rece cu vite umane sub pretextul unei augmentări cibernetice aprobate. Nu există nici lipsă de materie primă. Criminali din milioane de lumi au cultivat stocuri de clone din seifurile genetice Mechanicus. Chiar și corpurile morților nerevendicați pot fi reciclate.
Unii servitori sunt probabil cadavre reanimate cu mașini, ceea ce îi transformă, practic, în zombie cyborg. Dacă stai să te gândești, deși de obicei își doresc un creier viu pentru o funcționalitate mai bună, cultul mecanicilor are propria justificare religioasă pentru toate acestea. În teologia lor, uniunea dintre carne și mașină este sacră. Adesea își înlocuiesc propriile părți ale corpului cu bionică pentru a se apropia de zeul mașină. Un servtor este ca o expresie extremă a acestui principiu în care carnea este complet subordonată mașinii. Tehnopreoții cred că îndepărtarea unei minți umane imperfecte și înlocuirea ei cu un scop programat este o formă de purificare. Rezultatul este o ființă care nu se va îndoi niciodată și nu se va abate de la sarcina rânduită, lucru pe care un tehnopreot pios l-ar putea considera un slujitor fidel ideal. Și pentru că are un creier uman, oricât de modificat ar fi, ei nu-l văd ca încălcând interdicția privind inteligența artificială. Este o exploatare a unei lacune, da, dar una consfințită de 10 milenii de utilizare și ritualuri. Decretul este clar: să nu faci o mașină după asemănarea unei minți umane. Dar un servtor este o minte umană, doar schilodită și încătușată, deci tehnic este permis. Ne-am putea întreba, oare cineva din Imperium se opun vreodată acestei practici? Cu siguranță, unii inchizitori sau indivizi morali au rețineri. Într-adevăr, câțiva au. Au existat unele discuții filosofice despre sufletele servitorilor. Adeptus Ministerum, Ecclesiahia, este preocupată în principal ca ereticii și păcătoșii să își primească pedeapsa cuvenită, iar convertirea servitorilor este văzută ca fiind exact asta pentru mulți. Însă unii clerici mai empatici consideră acest lucru ca o negare a împăratului de un suflet care altfel ar fi putut fi mântuit prin pocăință sau martiriu. Dacă un criminal s-ar fi putut pocăi și ar fi murit eroic, poate că sufletul său ar fi ajuns în grația împăratului. Dacă, în schimb, este transformat într-un slujitor, sufletul său este în umbră, nici complet viu, nici mort, atâta timp cât acel slujitor persistă. Aceasta ridică întrebări teologice. Mai are un servitor suflet? Dacă mintea persoanei este ștersă, dispare și sufletul, sau este prins în capcană până când corpul moare în cele din urmă? Doctrina oficială nu este clar definită. Cei mai mulți presupun că sufletul dăinuie până la moartea fizică, moment în care merge în viața de apoi, în warp, ca de obicei. Dacă e adevărat, a fi un slujitor ar putea întârzia judecata finală cuiva cu secole, practic ferindu-te de pace sau condamnare, blocat în purgatoriu pe pământ. Acesta este unul dintre motivele pentru care ecleziasmul este complet de acord cu slujitorii făcuți din eretici. De fapt, neagă eliberarea sufletului ereticului, făcându-l să lucreze pentru împărat, chiar dacă soarta sa finală, probabil condamnarea, este amânată. O adevărată pedeapsă, într-adevăr. Nici măcar nu primești judecata împăratului sau chinul warpului. Totuși, trebuie mai întâi să muncești până ești distrus. Apoi, sufletul tău va fi aruncat în eter. Din perspectiva mecanicus însă, o astfel de metafizică este secundară. Lor le pasă de randament, eficiență și puritatea tehnologiei. Și aici, servitorii strălucesc în ochii lor. Sunt muncitori incredibil de eficienți. Nu formează sindicate. Nu au nevoie de locuințe confortabile. Doar un dulap în care să stea în picioare când nu sunt de serviciu, dacă e să zic așa. Nu mănâncă mâncare bună, le este suficientă pasta nutritivă injectată în vene. Nu dorm în timpul serviciului și cu siguranță nu pun la îndoială ordinele și nu inovează, ceea ce într-o ierarhie rigidă precum Imperiumul este adesea văzut ca un lucru bun. Creativitatea poate fi echivalentă cu erezia. La urma urmei, o sarcină care ar epuiza o persoană normală poate fi îndeplinită de un servitor la nesfârșit. Trebuie să fie descărcată acea cală de marfă toată noaptea? Servitorii vor continua să facă asta până când totul va fi mutat sau până când membrele lor se vor strica la propriu. Și dacă unul se strică, mecanicus va înlocui un membru sau pur și simplu va arunca întreaga unitate și va lua alta. Lumile de forjă ale Imperiului pot produce milioane de servitori. În vremuri dificile, unele zone de război au fost marșate cu valuri de servitori, aduși ca pradă.
Mai ieftin decât antrenarea de noi gărzi, deși mai puțin eficient într-un schimb de focuri, Mechanicus tratează acest lucru ca pe un joc de numere. Carnea este regenerabilă, în special carnea de criminal. Metalul este durabil. Combină cele două și ai o linie de asamblare de servitori ascultători care alimentează mașina de război și gigantul administrativ al Imperiului. Este semnificativ faptul că, pe unele lumi de forjă, oamenii de bază sunt relativ puțini, în mare parte preoții tehnici și o mică populație de stagiari sau muncitori laici, în timp ce marea majoritate din fabrică sunt servitori. O lume de forjă ar putea părea aproape automatizată unui observator din exterior, până când te uiți mai atent și realizezi că acele mașini care ștampilează piese de tancuri au torsuri palide și ceea ce odată erau fețe umane conectate în ele. Cultul lui Mechanicus îi place așa. Mașini care fac toată munca cu suficientă componentă organică cât să ocolească interdicția antică. Mechanicusul adeptist menține de asemenea un control strict asupra procesului de creare a servitorilor. Nu este o cunoaștere predată pe scară largă în afara ordinului lor. Așadar, dacă un guvernator planetar dorește mai mulți servitori pentru mintea sa, de obicei trebuie să solicite Mechanicusului sau să apeleze la o enclavă Mechanicus de pe planetă care se ocupă de asta. Asta le oferă preoților tehnici putere și avantaj. Ei decid câți și ce tip de servori să aprovizioneze. Acesta este încă un motiv pentru care nimeni nu vrea să-i enerveze pe mecanici. Ar putea să vă întrerupă aprovizionarea cu piese de schimb sau servori. O revoltă a funcționarilor administrației pentru că și-au pierdut toți scribii servori ar opri hârțogăraia unei planete. În realitate însă, majoritatea oficialilor imperiali consideră servitorii doar o altă piesă de echipament, deși una cu o origine îngrozitoare, asupra căreia preferă să nu se gândească prea mult. Este mai ușor să dai un ordin precum trimiterea a 100 de servitori pentru a realimenta miezul de plasmă dacă nu te gândești de unde provin acei servitori. Mulți probabil se distanțează mental. Aceștia nu sunt oameni, ci dispozitive. O astfel de negare este practic necesară pentru a face față într-o civilizație care face în mod curent lucruri care ar fi considerate atrocități după orice standard uman. O soartă mai rea decât moartea. Concluzie. Revenim la acea expresie, o soartă mai rea decât moartea. În cazul servtorilor, nu este o hiperbolă. A fi numit servtor înseamnă a ți se lua totul. Mintea ta, viitorul tău, libertatea ta și chiar moartea ta. Căci moartea, când va veni în sfârșit, va fi în termenii altcuiva, nu ai tăi. Este o stare de moarte vie în care corpul tău este puțin mai mult decât o marionetă operată de programare și fire. Acele rare licăriri de umanitate care ar putea rămâne nu fac decât să sublinieze oroarea, ca niște țipete slabe care răsună într-o cameră tăcută. Pentru Imperiul Uman, servitorii sunt un rău necesar, o piatră de temelie a funcționării societății lor. Ei permit civilizației grandioase și teribile a Imperiului să continue în ciuda interdicției privind inteligența artificială adevărată. Și în ciuda nevoilor nesfârșite de forță de muncă ale unui imperiu care se întinde pe întreaga galaxie, oamenii Imperiului îi acceptă în mare parte pe servitori ca fiind normali. Fac parte din viața de zi cu zi, la fel de mult ca și coitatorii, armele de foc și statuile împăratului Zeu. Dar ceea ce spune această acceptare despre compasiunea umanității sau lipsa acesteia în mileniul 41 este profund tulburător. Într-o societate în care transformarea unei persoane într-un dispozitiv este o rutină, ne întrebăm ce valoare are cu adevărat viața individuală. Pentru mecanicul adeptul, servitorul este simbolul perfect al crezului lor, fuziunea dintre carne și mașină pentru a servi unui scop superior. Pentru arbitrii adepți și închiziție, servitorul este factorul suprem de descurajare și pedeapsă. Dacă ieși din rând, nici măcar nu vei fi executat. Vei deveni un automat care servește chiar idealurile pe care le-ai trădat. Pentru garda imperială și marină, servitorii sunt aliați care nu se plâng, primii care mor într-o breșă sau care mențin nava în funcțiune sub foc. Și pentru nenumărații guvernatori planetari și supraveghetori de fabrici, servitorii sunt pur și simplu mai ieftini și mai fiabili decât muncitorii umani.
O forță de muncă brutal de pragmatică, care nu cere nimic, literalmente nu poate cere nimic în schimb. Totuși, în ciuda tuturor justificărilor și utilizărilor, nu se poate zdruncina adevărul visceral. Fiecare servitor era o viață umană. Poate crescut în acest scop. Poate un criminal condamnat, poate un aspirant decăzut, dar totuși o viață umană, acum redusă la o stare măcelărită și zdrențuită. Viitorul sumbru și întunecat este adesea pictat cu războaie mărețe și orori cosmice. Dar uneori, ororile obișnuite de zi cu zi sunt cele care arată cu adevărat cât de sumbru a devenit universul. O persoană forțată la o corvoadă neîncetată, fără gânduri sau speranțe, nu este la fel de ostentativă ca o superarmă care distruge planete sau un prinț demon, dar în multe privințe este mai tulburătoare. Este o practică care demonstrează dezumanizarea din inima imperiului. Într-o galaxie plină de monștri gigantici și terori psihice, este ușor să treci cu vederea tragedia servitorului. Dar ar putea fi una dintre cele mai întunecate soarte care așteaptă pe oricine are ghinionul să cadă în roțile sistemelor. Este grăitor faptul că până și cetățenii imperiali înrăiți folosesc termenul ca un avertisment sumbru. Atenție! Altfel vei ajunge un servitor. Înseamnă să stai cu capul plecat, să te supui, să nu atragi atenția greșit, pentru că există într-adevăr destine în mileniul 41 mult mai rele decât o simplă moarte. La urma urmei, moartea ar fi un sfârșit. Existența unui servitor este o robie nesfârșită în viață și poate chiar și după aceea, atâta timp cât părțile mecanice continuă să se preocupe. Așadar, rezervă-ți un gând, poate chiar o rugăciune distorsionată, pentru servitorii care înconjoară omenirea în viitorul îndepărtat. Nu vor cunoaște niciodată mila sau disprețul tău, să știi. Nu o pot recunoaște, dar ia în considerare-i totuși. Bărbații, femeile și alții ale căror vieți au fost șterse și reutilizate pentru a deveni roți dințate necunoscute și neînsuflețite în marea mașinărie imperială. Fiecare servitor este o mărturie a extremelor opresiunii și tehnologiei din societatea umană. Fiecare este o reamintire a faptului că în Imperium valoarea unei ființe umane este măsurată doar prin cât de util poate fi făcut cadavrul său. Și dacă te trezești vreodată visând la viitorul îndepărtat și imaginându-ți ce rol ai putea juca, fii recunoscător că acel vis se termină când te trezești. În realitatea Warhammer 40.000 nu ajungi întotdeauna să fii erou sau soldat curajos. Există o șansă foarte reală să ajungi pe pachetele de cărți de muncă cu ochii goi și ascultător, un alt servitor printre milioane, trăind o soartă cu adevărat mai rea decât moartea. În întunericul sumbru al viitorului îndepărtat, unele vieți nu se termină deloc în moarte. Pur și simplu, merg mai departe și mai departe.